acum un minut am ajuns și noi în Sinaia, un foarte rapid room tour. Aceasta este camera noastră, foarte tare că am birou, avem aici un dulap, patul care este mega, mega mare, holul, o să vă arăt ceva interesant acum, maybe happy hoa, asta este baia noastră și chestia tare, avem aici ca un fel de sufragerie, frate, în care, bine, putem să stăm cu oamenii de prin alte camere și pur și simplu să vorbim. Acum dăm aici 180 de lei pe seară. Inițial mai aveam un hotel rezervat, doar că era puțin mai în afara orașului și ne-am gândit că n-are niciun fel de sens să stăm atât de departe că plătim pe taxi. Uitați-vă la Hoa. This is Hoa's first winter ever in her life, no? And the first time you ever saw snow? Yes. And are you excited? I love it so much. You like it, yeah? Yes. Okay, very happy about this, my love. Bună dimineața! Aseară n-am mai făcut mare lucru, ne-am întâlnit cu niște admiratori ai canalului Backpack Your Life și am stat puțin cu ei de vorbă, după care am fost și am băut niște vin fiert, iar acum mi-am trăit aproximativ, nu știu, în urmă cu vreo 40 de minute. Hoa is very excited. Astăzi o să mergem la cota 1400, astfel încât să vadă zăpada, s-a trezit frumos de dimineață. And she was very, very, very happy that she could see this amazing landscape. We have a nice view from our hotel room. So, it was cool. În acest moment, acum trebuie să stăm și să... Trebuie să căutăm un taxi care să ne ducă până la telegondola, să luăm telegondola și să mergem la 1400. Am fost duși, ne-am luat așa câteva haine, gen ceva mai gros, așa puțin, dar chestia e că nu erau nimic de încălțat și suntem pur și simplu, eu sunt în Adidas și la fel tot în Adidas, pentru că pentru astea două zile aici nu am găsit, n-aș știu de unde să cumpărăm sau nici avea sens să cumpărăm ceva extraordinar de scump. E marfă, frate, e foarte multă lume aici și să știți că nu e foarte frig, adică acum temperatura, nu știu, cred că sunt undeva la vreo minus 1, minus 2 grade, ceea ce e mega ok. Nu știu acum dacă să mergem și până la 2000, dar din câte am citit și din câte am înțeles, bine, și din câte se vede acum, e destul de ceață acolo, s-ar putea să nu fie foarte interesant. Plus că dacă aș merge la 2000, mi-ar fi plăcut să merg cu telescaunul, frate, să vadă și Hoa acum e cu telescaunul. Mi-aduc aminte că veneam la Sinaia acum foarte mulți ani, cred că, nu știu, peste 20 de ani, ceva de genul ăsta, veneam cu bunicii mei, cu bunica mea, cu partea lui tata. Veneam în tabără, în primul rând, în clasa, nu știu, a 5-a, a patra, ceva de genul ăsta, după care mai rămâneam aici și veneam cu bunicii mei și mergeam cu el și în Sinaia și în Predeal. Acum, frate, uitați-vă cât am mai ceață, e. My love, you see? The fog? Yeah. Fog and also smoke now, you see? But, and I'm thinking that if you want to go... look what's here. No, you cannot see. You cannot see anything, you know? Okay, let's go inside and have a coffee or something. She doesn't usually drink alcohol. So good. You like it, yeah? A bit sour. A bit sour? Yes. But it's good. You like it, no? Take one. Let's see how they work. I don't know, here. How the fuck you put this? Yeah. Wait. What the fuck? Something like this? Yeah.
Deci cum se pune asta, frate? Nu ne-am dat seama că de acolo de unde am cumpărat, noi nu putem să folosim la telegondolă. Cam am mai... Așa, că noi am fost și am cumpărat de acolo, frate, și bine, eu prost nu mi-am dat seama că de acolo putem să urcăm doar pe acolo, știi, că acolo merge telefericul. Mă gândeam că biletul de acolo se iau și merg aici. Mi-a zis asta de la intrare, că domne, sunt firme diferite. N-aveam nici cea mai vagă idee, am stat acolo, cred că 5 minute să încercăm cu biletele astea și n-am mers, dar acum e ok, ne-am prins. Ăsta este locul unde sunt valabile biletele noastre. Asta e. Perfect. Like this. Perfect, my love. Iar acum, după vreo 15 ani, am ajuns și la Kota 2000. N-am mai fost pe aici, deși mai mult timp decât am lipsit de la 1400. Dar nu e frig acum. Bine, poate un vânt din ăsta care astăzi apărea să creeze senzația de frig, dar e ok. Hai să tragem niște b-roll. Tot spune că I cannot believe I'm here, I cannot believe I'm here. I've only seen these in movies and I'm so excited to be here. Asta a spus pe tot drumul de 1400 până aici, frate, dacă vă vine să credeți. Adică n-am mai avut o bucurie atât de sinceră a cuiva legat de o chestie, nu știu, mică relativ, bani aia, vezi zăpadă, vezi munte, chestii care pentru noi sunt foarte așa, foarte la ordinea zilei. Și ea se bucură exact ca un copil, exact ca un copil. You know how do you call this in Vietnamese? The name of this? Yeah. This. This is called how? Wet. This is a snowball. Snowball in English, yeah. Snowball. Yeah. Wet. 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 Okay. Let's see. Hoa's first snowflake, snowball attempt. Okay. Yeah. You have to press it. Press it. No. In your hand from all sides, you know, from all sides. You have to apply the equal amount of pressure. Okay. Watashi wa pussy noodle. You want to make another snowball? What are you doing? Why hit boss? How can you hit boss? Bă, nu că vreau acum să fac reclamă. Deci nu fac reclamă în niciun caz, dar Under Armour ăștia sunt genial, frate. Deci sunt acum în zăpadă, nu sunt deloc ud la picioare, sunt super, super, super ok, sunt mega cool. Așa, ce voiam să vă spun. Băi, să știți că în continuare sunt de părere că România este printre cele mai frumoase țări pe care le-am văzut vreodată în viața mea. Very fast, what's your opinion about Romania from all the countries you ever saw in your life? I know you didn't see many countries, but still. Yes, Romania the first country I see snow. Okay. You know, because I just travel in some country, but it is the first country where you see snow. Give me many emotions. Very, very excited with snow the first time in my life. The food very good. People? People, yes. Very kind. Very kind people, no? Yes. I love Romania so much. And also because boss Cătălin is beautiful and is from here? Yes, of course. Because... Because what? I hate you. You hate me? Why you hate? You hate boss? Yes. Why come? How come you hate boss? I love everybody.
everybody here, but you hate me. I want to ask you if seeing snow was one of the was one of the best experiences you ever had in your life, to see snow. Very happy so far. Very, very happy. I cannot believe. Yes. Yes. Oh my God! I can hold snow in my hand. I never think in my life. You never thought that you will hold snow in your hand. Of course. Only when you saw in TV, in movies, or something like that. Yes, you know. I was in movie, and I wish one day I can hold snow. I can see snow. So now I'm here. Oh my God! You don't know how I feel happy. Very happy. Very, very happy. Yeah. Thank you so much. Thank boss. Yes. Thank boss. We are happy. It was a very, very good day. Yeah, very, very good weather. Lucky. Yeah. We are lucky. Yeah, yeah. We were talking about the fact that we are unbelievably lucky because, you know, like we saw snow, but also on the other hand, there was a bit of sun. Also now it's a bit sunny here, so everything is okay. Hoa is very happy because in this in the last 2 months we were able to see the Caribbean beach. From Cuba. Yeah, very beautiful beach. Yes, and mountains in Quito. Acum o să mergem jos, o să mâncăm ceva. Vom închide vlogul în acest moment. Vă rog frumos să mă urmăriți pe mine pe Cătălin_backpackyourlife. Dacă vreți să știți care este muzica pe care o folosesc în videourile mele, intrați pe site-ul celor de la Epidemic Sound, îl vreți aici în descriere. Dacă vă faceți cont acolo, ei îmi dau mie niște bani. Prima lună este gratuită pentru voi și dacă o prima lună vreți să dați cancel contului, nimic nu vă oprește, dar pe această metodă mă ajutați pe mine, iar nu pot să fac altceva decât să vă mulțumesc. Acestea fiind spuse, goodbye. Pa. And see you soon. Pa.